De aici? Sar așa, unde e rădăcina. Cum o să venim de acolo? Bă, mă așteptați dacă dau asta? Trei, 2, 1, stai. Drop in! Scoatem un pic gagică la o plimbare. Aici upgrade, S-Works, ochelari LED, bulletproof. Oh my god! Fără să apese, ca idee. Bine, boss. Hai că revenim. Ia, Gabica. Ne-am întâlnit așa cu Petică și Babel. Cred că a rămas fără cupă. Unde suntem? Pe Trish. Rampage site. Mamă. Rampage. Hai să încercăm să urcăm fără să picăm. Cum o să venim de acolo? Și să dăm așa pe lângă copac. Uite, bă. Și de acolo nu mai merem în jos. Ăsta e prea droppy. Nu-i mare. Mă ajut și până acolo să-mi faci poza. Filmezi? Nu se vede. No. Dita blogep. Stai. Na, ia, l-ai pe ăsta. De acolo. Și de aici. Sar așa, unde e rădăcina. Spicy. Stai să văd dacă ăsta se poate muta. I mean... Oh my god. Yeah. Iei jos pământul, că e înghețat. Stă prico... Da, altfel mere treaba. Asta e cumva hicărul. Și de aici? Roza în napszemüvegben. Trebuie să arăți un line. Da. Și aterizez here. Élvezte is ezt a bibliai bibi. Viteză! Asta e cu țepi, ești nebun? Gabi, că te-ai și de joker vagy. Hai că dau prima tură acolo în jos și după aia vin să încerc asta. Drop in! Așa se face meniul zilei. Follow la Robbie Bubble pe Instagram. Follow și pe Langvizar. Follow. No, fiți potentul. Ia vac. Cam aștept jos, ok? Drop in.
Ok, o să dăm un drop. Bă! Ia Gabi, ia cu pita. Bă, mă așteptați dacă dau asta? Da. Da? Da. Bun. Drop in. Shit! Era să mă duc pe flat. A little bit of Monica in my life. A little bit of Pepsi is all I need. Aaron eu primul. Știu. No dacă o sunat Daniel. Fix când a început Gabi să dea cu spate. Let's see. Bă! Nu cred! Am dat un one foot. Mai. Da, che papirolosul! Noapte bună, meșter! Noapte bună. Ne vedem mâine la școala. Vai, Doamne ferește. Bun, deci am ajuns în chei. Da. Ziua 2. Suntem aici Gabica cu sculat. Gabica. Da, ce ziua de că după 2 săptămâni. Revenim după ce urcăm, că aia e greu la deal. Să rămână! Aici să facem un drop foarte șmecher, vă prezint. De aici undeva facem raninul. Pam. Între copaci și atât. Hai. Nu ar trebui să mă țin. Ce kilos fain ai, Gabi? Atât trebuia să faci. Bă, gata, bă. În partea asta. Aaron. Da? Ce? SRAM MX, Emix. Enix. Facem un durability test. Al cât o fi? A patrulea. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We have some things to do now. Aoleu! Bună ziua! Astăzi gătim SRAM NX model 2022. Ia să vedem. Se pare că o să se gătească. S-a dus. Exotic cheile Baciului. Mechecică. Ziua bună! Part 3! Ce să mai... Am revenit să terminăm drop-ul și să-l dăm, pentru că data trecută ne-a prins întunericul, că nu prea am lucrat. Sperăm să nu fie așa mare noroi. După cum puteți vedea, e cam nașpa vremea.
No, bun, deci am cam terminat aici de curățat. Mai trebuie să tăiem aici cioatele ce au rămas ca să nu facem pano și după aia dăm hit. Opa. Hai zos. Ăsta nu ne trebuie. Am greu. Visam sétálni a fácskámat. Plantácie. Acum. M-am și oprit. Opinii, păreri, prematură. Sigma. Dig. 3, 2, 1 și drop in. Ia live footage. Miau. Bă, ce uite? Na. Între timp a făcut Gabi cu aici un bunker, nu știu cât ține. Let's run. Trei, 2, 1, stai. Vin. Drop in. M-am și oprit dacă e patața. No more tries, no more tries. Salutați vlogul! Bă, dă-ți boxa! Haide, pui mai! Yo, ce cuțiuș! Deja simt greutatea norolului. Bă! Sapa! Hai să-mi... Na, eu nu cred așa ceva. Ne-am pornit spre casă. Second try. Am luat sapa cu noi. Gabi! De la Robi am luat-o. Aici e capul meu. Cam atât a fost vlogul. Ne vedem săptămâna viitoare, anul viitor mai bine zis. Da, de pruncul ăsta care are canal de YouTube, scrieți în coment să mai facă vloguri. Nu am la ce să uit când mănânc, deci ai face bine să faci vloguri. N-am mai de bicicli. Și dacă v-a plăcut vlogul, dați un like. Subscribe! Și ne vedem în vlogul viitor. Ciao, colomțiții!